Bună seara, dragii mei! Haideți să vedem dacă te mai caută persoana din gândul tău. O să mai trag încă o carte ca să clarific. Da, te va căuta această persoană, deoarece văd că are regrete față de tine, că s-a terminat relația între tine și ea. În momentul de față, această persoană se simte singură și caută o cale în a veni spre tine cu un gând de împăcare, da? Această persoană, de data asta, este sigură ce vrea să facă cu tine pe mai departe. Deci vrea ca relația să meargă pe mai departe, chiar și la o căsătorie. O să iau și pendulul să vedem când se va întâmpla acest lucru. Am uitat să spun, ca și zodii, aici avem zodia Fecioară, Scorpion, Balanță și Leu. Scuze, am uitat de zodii. Hai să vedem cu pendulul când se va întâmpla acest lucru. În luna mai sau noiembrie. Și aici ca zodii mai văd zodia Taur și Scorpion. Mulțumesc!